Să și la un nou episod. Astăzi ne jucăm Stumble Guys. Revenind din nou pe canalul mare. Apăsați butonul de like să facem multe like-uri și vă mulțumesc extrem de mult pentru suma de 530 de abonați. Pentru mine a fost o surpriză când am văzut, așa că fără să mai stăm la discuții, apăsați butonul de like, de subscribe și haideți să trecem la joc. Ne jucăm Stumble Guys, că avem aici un free prize. Dăm aici, tot ce free e bun. Și sperăm că pică ceva bun. Cât de cât. Oare pică skin-ul? Era ceva, nu. Dacă era un skin comun, poate mai dădea, dar nu. Așa, haideți să rămânem cu skin-ul ăsta, că e fain. Îi dăm play. Bun. Hai să ne luăm un pic de copyright. Bezi 2 litri de zi pe apă. Sinner time. Bun. Ok, eu deja mă obișnuisem ca pe Fall Guys, că acolo trebuie să apeși câtărul pentru double jump. Aoleo, aici trebuie dublu space. Pun în cap. Și dacă vă place seria de Stumble Guys, băi, mie unul îmi place, că deja sunt pro player la jocul ăsta. Așa am și un GG. Sunt pro player la jocul ăsta, așa zic eu. Dacă vă ziceți că nu, aia e, nu contează. Bun, ia uite-l pe ăsta. Păcat că nu pot să mă conectez cu contul meu vechi, că era chiar unul mișto rău. Bun. Mare să dăm win pe episod, ar fi ceva wow. Ce dans. Genul militarul ăla de acolo, de jos de aici. Asta are un dans mișto. Asta, dans diferit. Haideți mă, așa, bun. Sper să nu pice harta cu fotbalul. E cea mai nașpa hartă din lume. Deja și amețesc. Bă, deja și așa. Hai că e bună harta. Mie îmi place unul. Mie unul îmi place. Să rămână. Bă, dar am văzut la unii că au putut să dea double jump, dar gen și în aer. Ori dat, efectiv, ori dat băieții double jump. Dar gen, au dat mai multe ori double jump, nu numai o dată. Și nu cred că aveau ceva hack-uri sau ceva, aoleu. Sperăm că nu se va auzi ce urmează acum pe episod. De ce am picat? Stai! De ce? De ce nu ești, mă, tu atent? Hai, deja mă și enervez. Nu cred că am șanse. Sauro. Aia, mergi mai prost. Dăm următorul match. Dăm un pic sensibilitatea mai mică, mai mare. Bun.
da, nu cred. Dacă mă chinuiam un pic talentul, nu trebuia și piesa asta. Bă, GG. Bun. Iată-l pe ăsta. Bun. Hai să vedem și următoarea hartă. Bun, hai să nu amețim din nou. Ce rapid a fost. Ok, eu harta asta niciodată nu mi-a mai picat în semifinală, numai în prima rundă. Bă, pe mine dacă mă lovește o bilă de asta, m-am dus, nu mai am nicio șansă tot meciul. Mă descurajează, cum s-ar zice pe românește. Păi bă, mă calific primul, oh my god. Oh my gosh. Primul, ha. Mai rămânem 8 și urmează marea finală. Pe harta asta eu nu mă pricep neapărat, dar hai să sperăm că norocul e de partea noastră. Îți mai concentrat ca la un test. Bă, nu, stai! Ce-am făcut, bă? Nu mai contează. Oh, skin nou. Hai să vedem, sperăm că pică un skin bun. N-are cum. Aoleu. Ok. Dezamăgire. Total. Hai să băgăm un cod random. Nu, da. Cum ar fi să-mi bagi într-o partie? N-are cum. Bun. Haideți... Stai cum, să uit o chestie. Da, ar fi ceva. Ok, ar fi pe un episod, nu contează. Așa, haideți la următorul meci. Deci, deja suntem al treilea meci. Yes. Și nu uitați să-mi dați follow și pe Twitch la... Stați că nu vine acum. Ok, mă uit după meci, că nu-i da cu 0-2. Hai că da direct 3000 de ping. Nu știu ce s-a întâmplat. Vă arăt imediat cum mă cheamă și pe Twitch. Bă, lasă-mă pe mine să mă calific pe mult. N-a fost să fie. Măcar am dat GG. Așa, deci mă cheamă așa.
Sper că ați văzut. Acum dăm aici să-l scoatem, nu mai stăm cu el. Aoleu, ce merge în 200 de ping? Hai, repede, repede. Minus. Acum cred că o zic corect. Vezi 2 litri de zi pe apă. Mai suntem 8, suntem în finală. Cum ar fi să dăm acum win? Dacă apăsați butonul de like, cresc șansele să dăm win meciul acesta. Bine, dacă pică harta aia care a fost în finala trecută. Ok, e posibil să câștig aici. Bă, da. Ce am? Bun. Aici am șanse. Ok, nu mai am șanse. M-am descurajat. Ok, vezi că-s bun. Hai că-s bun. Să ultimul în apă. Cum ar fi, bă, să câștig? Ar fi chiar o chestie, wow, zic. N-a să fie. În fine. Atât a fost și episodul de azi, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare, nu uitați de subscribe. Pa!